Ne-am întors, suntem în direct. Bucureștiul este marele oraș care oferă foarte multe variante de petrecere a timpului liber, doar să ai timp liber, iată, și să nu, că sunt chestiuni care nu te costă chiar atât de mult. De exemplu, intrarea la muzeu este între cele mai ieftine opțiuni pe care le poți vedea în partea asta de lume. Știi cât te costă să intri la Uffizi sau să intri la Louvre, de exemplu. La noi așa e derizorie suma. Cum? Vezi dinozaurii la Antipa, în curte. Nici nu intri nou. Nu e Antipa, e Muzeul de Geologie. Antipa E girafă. Păi unde e girafa aia afară? E Antipa. La interior? Păi da, poți mai vezi dinozaurii și de gumă în partea altă. Sau dacă te uiți pe geam așa. Și e unul de mai scapă din când în când să facă reclamă muzeului. Ăla, de face poze cu copiii. La trecerea, da, și care mi-a zis pe nume. Adică nu mă încurcă. Păi te-a recunoscut că e dinozaur. Se uită de mult. Corect, fi fost și coleg de bancă. Aura a găsit în București, nu știam că există, credeam că e doar cel de la Cluj, care este foarte central și vizitat de foarte mulți turiști. Muzeul Farmaciei. Există în București un astfel de loc unde spițerii de altă dată au lăsat moștenire o grămadă de informații interesante. Bună dimineața, Aura, unde ai ajuns? Pe unde se află Muzeul Farmaciei? Bună dimineața, Răzvan! Nici eu nu știam de acest loc splendid care a împlinit anul acesta 101 ani. Suntem în inima Bucureștiului, la casa lui Gheorghe Hotăranu, iar profesorul doctor farmacist Simona Negreci, președintele Colegiului Farmaciștilor din București, ne dă mai multe detalii despre acest patrimoniu cultural, să spun așa. Bună dimineața și vă mulțumesc pentru că ne-ați vizitat astăzi. Vă propun să ne întoarcem în timp, în anul 1925, în casa cu farmacie și laborator a farmacistului Gheorghe Hotăranu. Această casă a fost construită de arhitectul Statie Ciortan în stil neoromânesc, cu elemente de arhitectură brâncovenească, și cred că reprezintă o pagină de istorie pentru profesia de farmacist. Ne aflăm în oficină, încăperea în care se petrecea interacțiunea dintre farmacist și pacient. Farmacistul venea cu preparatele din laborator și explica fiecărui pacient modul de administrare al medicamentelor, reacțiile adverse, beneficiile pe care le aduce terapia. Păstrați chiar substanțe de atunci. Avem aici substanțe care au vechime de 101 ani. Păstrăm substanțe din vremurile de atunci și am avea aici un dulap special în care puteți observa că se găseau toxicele tari cu administrare internă, substanțe active la doze extrem de mici, de miligrame. Există și un miros puternic, îl resimt și eu. S-a păstrat mirosul respectiv și vreau să vă spun că aceste dulapuri cu substanțe toxice arată, de fapt, profesionalismul și responsabilitatea farmacistului din acele vremuri. Ce aș putea să vă spun este că această mobilă, construită din lemn masiv de cireș, are nenumărate vitrine și dulapuri inscripționate manual în care se păstrau plantele medicinale sau diverse substanțe active. Ca și informație, farmacistul Gheorghe Hotăranu a fost în Comisia Chimico-Farmaceutică de la Ministerul Sănătății și Ocrotirilor Sociale și a contribuit activ la elaborarea farmacopeei române, ediția a 4-a, care a apărut în anul 1915. Mulțumim tare mult, a fost o plăcere și ne vom revedea cu siguranță, pentru că sunt curioasă și ce presupune o experiență aici la muzeu. Ne întoarcem la voi. Am fost de curând la Cluj, în spatele facultății de construcție era o farmacie care funcționa tot așa din